Domnul să binecuvinteze toți stații din biserica aceasta. Și Domnul să binecuvinteze mamele din biserica. Domnul să-și binecuvinteze copiii din biserica aceasta. Asta înseamnă că noi toți avem nevoie de binecuvântarea lui Dumnezeu. Haideți să încercăm să lăudăm pe Dumnezeu cu toții, regătind câteva cuvinte dintr-un verset din Cartea Apocalipsei. A Lui care ne iubește. A Lui care ne iubește. Și care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său. Și care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său. A făcut din noi o părăție și preoți pentru Dumnezeu Tatăl Său. A Lui să fie slavă. Acum și în veci de veci. Amin. Frate George, ne apropiem cu toate peste ziua când vom fi cu El și vom fi ca El pentru veci de veci. Mă rog ca cu Domnului să pună pe inima noastră ca în fiecare zi să ne pregătim pentru momentul acesta. Până atunci, suntem conștienți de faptul că trăim în New York, unul din cele mai frumoase orașe din lume, de cealaltă parte văzut unul din cele mai păcătoase orașe din lume. În Harul Lui Dumnezeu am găsit să ne facem cuibul aici pentru o anumită perioadă de timp. În locul acesta, Dumnezeu ne-a oferit și ne oferă oportunitatea să înălțăm, să slăbim și să glorificăm numele Lui, prin credincioșia noastră față de El, față de Cuvântul Lui, prin credincioșia noastră față de familiile pe care ni le-a încredințat, prin credincioșia noastră față de biserica în care El ne-a așezat. În seara aceasta, în lumina Cuvântului citit, vom vorbi despre sanctitatea familiei, sfințenia familiei. Trăim într-o lume rea și necredincioasă. Trăim într-o lume care încearcă să redefinească lucrurile pe care Dumnezeu le-a adus în ființă. Printre lucrurile acestea, cea mai importantă instituție pe care Dumnezeu a întemeiat este familia. Familia alcătuită dintr-un soț, cu o soție, care dau naștere la copii. Acesta este paternul pe care Dumnezeu l-a fixat și l-a decretat. În zilele noastre, dacă este ceva atacat în lumea aceasta, acel ceva este familia. Și dacă diavolul reușește să slăbească familia, slăbește societatea. Slăbind societatea, totul se duce la pământ. Din punctul acesta de vedere, vina nu apasă așa de mult pe umerii acelora care sunt în postul de conducere. Ne rugăm pentru ei, dorim ca Dumnezeu să le dea har și înțelepciune, să ia decizii adevărate, drepte, bune. Însă, din câte observăm din Cuvântul lui Dumnezeu, plata aceasta s-a abătut asupra societății umane datorită faptului că biserica a coborât standardul de trăire. Avem cumva nevoie de un nou pionierat, de un început nou. Trăim într-o societate în care ne bucurăm de un anumit standard de confort, am început să ne mulțumim cu lucrul acesta și pe nebăgate de seamă, situația din jurul nostru se destramă în fiecare zi. Iar atacul împotriva familiei este așa cum nu a fost niciodată. Din punctul acesta de vedere, este timpul pentru noi, pentru toți aceia care suntem tați și mame, să acordăm o atenție deosebită educării și formării copiilor pe care Dumnezeu ne-a încredințat pentru o anumită perioadă de timp. Apasă pe umerii noștri încredințarea aceasta pe care Dumnezeu ne-a dat-o. Dacă așteptăm ca școala să formeze și să educe copiii noștri, să știți că falimentăm total. A fost un timp când copiii noștri au fost toți în biserică. S-au dus la școală. Am fost fericiți cumva că suntem mai liberi acasă și putem să mergem să lucrăm, să ne facem un trai mai bun. Însă la școală profesorii le-au potrivit mintea
din clasa a treia până când au terminat universitatea. Și când au terminat universitatea, au început să vină și să zică, tata, să știi că tot ce am auzit la biserică nu e adevărat. A vorbit profesorul cu tare și cu tare și a ținut niște prelegeri și ne-a spus că ceea ce zice Biblia nu e adevărat. Au început oamenii de acolo să dea o cumva altă definiție familiei. Copiii noștri învață în școală astăzi și este cumva forțat învățătura aceasta ca să accepte doi bărbați sau două femei ca familie. Diavolul atacă la fundamentul pe care Dumnezeu l-a așezat și l-a fixat în lumea aceasta. L-a defectat. Familia nu e o instituție umană. Familia este creația lui Dumnezeu. Și este făcută dintr-un bărbat și o femeie care dau naștere la copii. Dacă noi nu îmbunătățim, dacă nu îmbogățim mintea copiilor noștri cu acest cuvânt pe care Dumnezeu ne l-a lăsat, să știți că vom fi surprinși. Este timpul pentru noi, ca biserică, tați, mame, frați, surori, să punem în mintea copiilor noștri învățăturile Sfintelor Scripturi. Dacă privim pe paginile Sfintelor Scripturi și observăm istoria bisericii, vedem că de la început familia a fost un scop fundamental în planul lui Dumnezeu. Din moment ce a apărut adevărata realitate, diavolul încearcă să aducă ceva fals. Și de mii de ani, încet, încet, în anumite perioade ale istoriei, diavolul a reușit să facă lucrul acesta. Ceea ce trăim astăzi în lume a avut loc și în alte dăți în istorie. A avut loc în istoria Vechiului Testament, a avut loc în zilele Domnului Iisus Hristos, a avut loc în zilele Apostolilor, a avut loc în zilele Bisericii Primare și are loc astăzi sub ochii noștri. Mai mult ca oricând, suntem chemați să dăm atenție cuvântului lui Dumnezeu și să ne îngrijim de educarea copiilor noștri din punct de vedere biblic cu privire la învățătura despre relația dintre soț și soție, relația dintre părinți și copii, relația dintre noi ca frați și surori în grupul lui Iisus Hristos. Suntem chemați de cuvântul lui Dumnezeu. Să-L onorăm pe Dumnezeu prin ascultarea noastră, prin credincioșia noastră, prin faptul cum formulăm, cum dezvoltăm copiii noștri și îi echipăm ca să trăiască în lumea aceasta și să facă o diferență față de cei cu care sunt confruntați. Haideți în sensul acesta să citim numai câteva versete, să vedem că au fost lucrurile așa cum sunt astăzi și mai înainte de a fi noi. În Romani, la capitolul 1, cu versetul 18, citim așa. Aici cuvântul Domnului ne vorbește despre lucruri asemănătoare cu ceea ce suntem noi confruntați astăzi. Mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărei neexistiri a lui Dumnezeu, împotriva oricărei nelegiuiri a oamenilor care înnăduce adevărul în nelegiuirea lor. De aceea, versetul 24, Dumnezeu i-a lăsat pradă necurăției să-și urmeze poftele inimilor lor, așa că și ne cinstesc singuri trupurile. Au schimbat în minciuna adevărului Dumnezeu, au slujit și s-au închinat făpturii în locul păcătorului care este binecuvântat în veci. Din pricina aceasta, Dumnezeu i-a lăsat în patima unor, în boia unor patimi scârboase, căci femeile au schimbat întrebuințarea lor chirească într-una care este împotriva firii. Tot astfel și bărbații au părăsit întrebuințarea chirească a femeii și s-au aprins în poftele lor unii pentru alții. Săvârșit parte bărbătească cu parte bărbătească lucruri scârboase și au primit în ei însăși plata cuvenită pentru nelegirea lor, pentru că n-au păstrat pe Dumnezeu în gândirea lor. Mai mult ca oricând, trupul lui Hristos are nevoie astăzi să stea înaintea oricărui atac care vine din partea celui rău prin diferite organizații cu care suntem confruntați în fiecare zi în viață, în orașul acesta și în țara aceasta. Frate și surori,
Timpul este scurt. Dacă noi nu ne ocupăm de copiii noștri, să știți că strada, parcul și școala au grijă să otrăvească mintea copiilor noștri. În sensul acesta, Sfânta Scriptură ne spune că în zilele din urmă, copiii devin, printre altele, neascultători de părinți. Auziți ce zice 2 Timotei, capitolul 3, versetele 2 și 3. 2 Timotei, capitolul 3, versetul 2 și 3. Că în zilele din urmă vor fi vremuri grele. Oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, culitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste fiască, neînduplecați, călăgătitori, neînfrânați, neînglânziți, neiubitori de bine, vânzători, obraznici, îngâmpați, iubitori mai multe plăceri decât iubitori de Dumnezeu. Noi, ca și copiii noștri, trăim în lumea aceasta care este așa. Ceea ce Apostolul Pavel îi scrie lui Timotei, cu 2000 de ani în urmă, este realitatea astăzi, în New York, unde noi trăim și unde copiii noștri se pregătesc. Îi preparăm ca să intre și să confrunte problemele vieții. Mai mult ca oricând, e necesar pentru noi să luăm un stand firm și să învățăm pe copiii noștri că noi trebuie să fim diferiți și să facem o distinție între noi și cei fără Dumnezeu. În sensul acesta, haideți să privim mai întâi la relația dintre copii și părinți, care poate fi definită printr-un singur cuvânt. Ascultare. Când Apostolul Pavel începe și tratează subiectul acesta, el mai întâi ne dă un principiu. Principiul acela este valid pentru mine, pentru soția mea, pentru fiecare dintre voi, este valid pentru fiecare membru din biserica aceasta. Auziți ce zice el în principiul acesta? În Efeseni, capitolul 5. Efeseni, capitolul 5, versetul 21. Aici, cuvântul Domnului zice așa. Supuneți-vă unii altora în frica lui Dumnezeu. Supuneți-vă unii altora în frica lui Iisus Hristos. E un cuvânt de care, în general, creștinii se feresc. Nu ne place când auzim că suntem chemați să ne supunem. Însă, supunerea aceasta este în ordinea pe care Dumnezeu a fixat-o în creațiune. Este ordinea normală a lucrurilor. Este ordinea corectă a lucrurilor pe care Dumnezeu le-a chemat în ființă. Principiul acesta a fost, este și rămâne fundamental. Este important pentru fiecare dintre noi să înțelegem lucrul acesta. Supunerea aceasta ne este arătată cuvântul Domnului de Apostolul Pavel, ca fiind supunerea soției față de soț, și nouă ne place foarte mult lucrul acesta, însă nu se oprește aici. Zice că supunerea aceasta este reversibilă. Dacă soția trebuie să se supună soțului, atunci și soțul trebuie să se supună soției. Supuneți-vă unii altora. Este soția chemată să se supună, este soțul chemat să se supună și sunt copiii chemați să se supună. Supunerea aceasta este un decret divin. E adevărat că nu ne place. Ar trebui să-L iubim. Este cuvântul lui Dumnezeu. Și este ordinea după care lucrurile merg așa cum ar trebui să meargă dacă noi trăim în virtutea acestor învățături. De ce este necesară această ascultare pe care cuvântul Domnului, despre care cuvântul ne vorbește? Auziți ce zice Biblia? Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri. Primul lucru care trebuie subliniat aici este că aceste cuvinte nu sunt o sugestie. Aceste cuvinte sunt porunca lui Dumnezeu.
E o comandă. Nu este ceva dacă vreau sau nu vreau. Dacă sunt un fiu de Dumnezeu și dacă sunt un fiu într-o familie necredincioasă, chiar și acolo, ordinea naturii pe care Dumnezeu a creat-o, ne spune că acest copil trebuie să asculte de părinți. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri. De ce e necesar ca acești copii să asculte de părinți? Auziți ce zice Biblia în partea a doua versetului? Ascultați pentru că este drept. Aceasta este ordinea pe care Dumnezeu a fixat-o. Și dacă nu este respectată, lucrurile nu merg bine. Copiii sunt chemați să asculte, pentru că aceasta este ordinea fixată nu de biserică, nu de păstor, ci de Dumnezeu care a temeiat familia. Frații tuturor, haideți să dăm atenție la cuvintele acestea. Ele sunt cuvintele lui Dumnezeu. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri, căci este drept. Este un decret divin. Dumnezeu este Dumnezeu care a creat toate lucrurile și care susține toate lucrurile. Sfânta Scriptură zice că Dumnezeu ne-a creat și pe noi după chipul și în asemănarea Lui. Din punctul acesta de vedere, noi datorăm ascultarea noastră lui Dumnezeu, pentru că purtăm în noi amprenta chipului lui Dumnezeu. Dacă așa stau lucrurile cu privire la relația dintre noi și Dumnezeu, tot aceeași situație este și în privința relației dintre noi și copiii noștri. Noi am dat naștere copiilor noștri și ei s-au născut după chipul și asemănarea noastră. Ei sunt purtătorii chipului nostru. Și din punctul acesta de vedere, Sfânta Scriptură zice că ei trebuie să asculte de părinți. Este ordinea fixată de Dumnezeu. Dumnezeul care a creat omul este Dumnezeu care a pregătit și a avut la îndeplinire mântuirea omului. Dumnezeul creațiunii este Dumnezeul Vechiului Testament și Dumnezeul Noului Testament. Însă Dumnezeul Vechiului Testament este același cu Dumnezeul Noului Testament. Dacă Dumnezeu, lucrarea principală a lui Dumnezeu în vechime, în timpurile trecute, a fost lucrarea de creațiune, în zilele noastre, lucrarea lui Dumnezeu este lucrarea de mântuire, dar este adusă la îndeplinire de același Dumnezeu. Dumnezeul creațiunii este Dumnezeul mântuirii. Știți ce înseamnă asta? Asta înseamnă că noi nu putem și nu avem dreptul să divorțăm învățăturile Vechiului Testament de învățăturile Noului Testament. Fundația Noului Testament a fost în Vechiul Testament. Și cuvântul lui Dumnezeu e la fel ca Dumnezeu. Zice Biblia, cuvântul tău te liniește în veci, în cerul. Asta înseamnă că este neschimbabil. Dumnezeu este neschimbabil. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri. Noi purtăm în noi amprenta chipului lui Dumnezeu și copiii noștri poartă în ei amprenta chipului nostru. Din punctul acesta de vedere, copiii noștri trebuie să dea ascultare de părinți. În al doilea rând, zice așa, versetul 2, să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta este cea din tâi poruncă vorbită după credință. Unde avem noi vorbim la aceasta? Ați spus asta de astfel? În cele 10 porunci. Dumnezeu a dat cele 10 porunci lui Moise. Cele 10 porunci nu au fost anotate. Poruncile acestea au fost transmise de Dumnezeu verbal oamenilor. Și pentru că oamenii s-au depărtat de adevăr, a venit vremea când Dumnezeu a zis, le pun una câte una, în piatră. Și cu degetul lui Dumnezeu le-a scris pe piatră. Și Apostolul Pavel vine și zice că porunca ascultării copiilor față de părinți este în virtutea legii lui Dumnezeu. Și că legea aceasta este cea din tâi poruncă să fie pe făgăduință. Păi ați auzit că Justin n-a zis că legea aceasta n-a rostit porunca aceasta ca fiind primul. Legea lui Moise, legea pe care Dumnezeu a dat-o pe Moise, e despărțită în două.
travaii evrei au făcut lucrurile acestea. Primele patru porunci se referă la relația omului cu Dumnezeu. Începând cu porunca a cincea, deci următoarele șase porunci, se referă la relația noastră unii cu alții, în lumina învățăturii Sfintelor Scripturi. Din punctul acesta de vedere, prima lege, care se referă la relația dintre noi, dintre oameni, este legea aceasta. Copii, ascultați în Domnul pe părinții voștri, căci este drept să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. În al doilea set al legii pe care Dumnezeu a dat-o lui Moise, porunca aceasta este prima. Asta însemnează că Dumnezeu dă o atenție deosebită relației dintre membrii familiei. Soțul și soția iubindu-se și supunându-se unii altora și copiii ascultând de părinți. Copiii trebuie să asculte de părinți. Pentru că este în natura pe care Dumnezeu a creat-o. Este în ordinea cu care Dumnezeu a creat lucrurile. Mai mult decât atât. Copiii trebuie să asculte pentru că este legea lui Dumnezeu. Dumnezeu care nu greșește niciodată. Dumnezeu care e de trei ori sfânt. A făcut din porunca aceasta parte integrată din legea lui. În relația noastră a unora cu alții. Pentru că ei trebuie să asculte nu numai pentru că este natura lucrurilor, nu numai pentru că este în legea lui Dumnezeu. Ei trebuie să asculte și pentru că este în harul lui Dumnezeu. Legea lui Dumnezeu avea în ea harul lui Dumnezeu. Auziți ce zice tot Apostolul Pavel în 1 Corinteni, capitolul 9, versetul 21. Aici, Apostolul Pavel zice că, deși el predică Evanghelia Harului lui Dumnezeu, s-a făcut totul pentru toți pentru ca ei să aibă parte de Evanghelie. Și cuvântul aici zice așa, că cei ce sunt fără de lege, cu cei ce sunt fără de lege, m-am făcut ca și cum ar fi fost fără lege. Măcar că nu sunt fără o lege a lui Dumnezeu, ci sunt sub legea lui Hristos, ca să câștig pe cei fără lege. Biserica! Noi și copiii noștri, noi nu suntem în afara legii lui Dumnezeu. Noi suntem sub legea lui Hristos. Auziți ce zice tot Apostolul Pavel în Roman, capitolul 8. Aici cuvântul Domnului zice așa. Și e bine să ținem minte lucrul acesta. Citesc versetul 3 și 4. Ceea ce ne interesează pe noi numai versetul 4. Că jurul cu neputință legii, întrucât firea pământească o făcea fără putere, Dumnezeu a osândit păcatul în firea pământească, trimițând din pricina păcatului pe însuși Fiul Său, într-o fire asemănătoare cu a păcatului, pentru ca porunca legii să fie împlinită în noi care trăim nu după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Care lege? Legea pe care Dumnezeu a dat-o în Noul Testament. Legea pe care Dumnezeu a consfințit-o de la început, prin vorbă, și legea pe care Dumnezeu a scris-o cu degetul Lui, pe tablă de piatră. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri. Ascultăm pentru că e natura lucrurilor pe care Dumnezeu l-a creat. Ascultăm pentru că este legea lui Dumnezeu. Ascultăm pentru că este învăluită în harul lui Dumnezeu. Însă, mai mult decât atât. Și acesta este poate punctul cel mai important pentru care copiii trebuie să asculte de părinți. Deschideți, vă rog, la Luca, capitolul 2. Luca, capitolul 2, versetul 51. Și citim numai un verset ca să răscumpărăm vremea. Domnul Iisus Hristos a rămas în Ierusalim după ce părinții au plecat, s-au întors după el, l-au găsit la templu și au zis ce zice Sfânta Scriptură despre Domnul Iisus Hristos în împrejurarea aceasta, când părinții au venit și l-au găsit. Luca, capitolul 2, versetul 51. Apoi, Iisus a coborât împreună cu ei, a venit la Nazaret și le era supus. Iisus Hristos, fiind cine era, s-a întors cu părinții și zice Sfânta Scriptură că le era supus. Acesta este principiul pe care Dumnezeu l-a destinat în veșnicie. Supuneți-vă unii altora pentru noi astăzi în Hristos. Copii.
cei noștri sunt chemați să asculte, pentru că e natura lucrurilor fixate și create de Dumnezeu. Sunt chemați să asculte pentru că este parte din legea lui Dumnezeu. Sunt chemați să asculte pentru că este parte din harul lui Dumnezeu. Mai mult decât orice. Sunt chemați să asculte, să privească la Hristos, pentru că El a fost supus părinților lui. Fiul om. Însă El n-a fost numai Fiul om. El a fost și Fiul lui Dumnezeu. Am citit pentru o campanie seculară, nu este citit, o istorioară, și cred că vă spun că asta este scurtă. Un soț a fost dat în război, în Europa. Și după 7 ani și aproape 8 ani s-a întors înapoi. Când a plecat, și-a lăsat soția gravidă. Și soția lui a dat naștere o fetiță. După aproape 8 ani s-a întors înapoi. Soția lui a murit. Și fetița era în casa de unde el a plecat. El a fost rănit și știa că nu mai are multă vreme de trăit. Și s-a dus în Europa, în țara în care s-a dus, care e țara foarte liberală și astăzi, și l-a zis, voi sunteți un orfelinat. Da. Well, zice, eu sunt un somier de război. Sunt rănit și zilele mele sunt numărate. N-am ce pune pe masa fiicei mele. Aș vrea să o las ca să fiu sigur că poate să trăiască. Care ce mânca. Și cel care era la masă i-a zis, tu ești tatăl fetiței? Da. Zice, ne pare foarte rău. Nu putem să o luăm atât acum cât unul din părinți trăiește. Și el a zis, vă nu înțelegeți, am fost prizonier de război și zilele mele sunt arate, zbornat, sunt lovit. N-am cu ce o ține, fetița asta moare dacă nu o luați. Și ei a zis, ne pare foarte rău, simpatizăm cu tine, nu te putem ajuta. La care el a zis, vreți să-mi spuneți că dacă eu aș fi mort, voi ați avea grijă de fetița mea? Și el a salutat la el și a zis, da. Dacă tu n-ai fi fost în viață, am fi avut grijă de fetița ta. Și el a zis, oh, păi zice, dacă așa stau lucrurile, stai fără grijă, că eu fac aranjamentul. S-a întâmplat la fetiță, el a fost un mic hang, a salutat-o și i-a spus lui ăla, eu aranjez totul. A plecat și s-a spânzurat. Să fie sigur că fetița lui trăiește. Gândiți-vă la Domnul Iisus Hristos. În virtutea planului pe care Dumnezeu l-a făcut înainte de veșnicii pentru salvarea omului, când a venit împlinirea verii, când a venit împlinirea ca să vină în lumea aceasta, când în Sfântul Sfintei Trăimii cel trei persoane ați simt de zi m-au discutat. Și acum trebuie să merg. În surul cărții de Sfinte Trăimii chiar trebuie să mor ca să pot face mântuirea posibilă și să ofer oamenilor și Tatăl a făcut. Ne uităm și dacă vedem că Domnul Iisus Hristos a părăsit slava, gloria cerului și a venit pe Pământul acesta, ca să ne mântuiască pe noi. Eu aranjez lucrul acesta. Aceasta a văzut Domnul Iisus Hristos pe cruce. A fost supus părinților lui ca fiu al omului și a fost supus lui Dumnezeu ca fiu al lui Dumnezeu. S-a făcut ascultător din Sfânta Scriptură până la moarte și lângă moarte de cruce. Din punctul acesta de vedere, Sfânta Scriptură cere copiilor noștri să fie supuși, să dea ascultare de părinții lor. Aceasta este relația pe care Dumnezeu a fixat-o. Dacă așa stau lucrurile, care este răspunsul părinților din punctul acesta de vedere? Versetul 4. Bine, versetul capitolul 6. Și voi, părinților, nu întărătați amnie pe copiii voștri, ci creșteți în mustrarea și învățătorea Domnului. Două lucruri fundamentale. Primul din punct de vedere negativ, cu rezultate bune. Și al doilea din punct de vedere pozitiv, cu rezultate mai bune. În primul rând, în ce Sfânta Scriptură aici, și voi, părinților, tați și mame, nu întărătați la mine pe copiii voștri. Asta semnează că există în noi ceva care, dacă nu este folosit așa cum trebuie, când încercăm să corectăm sau să îndreptăm copiii noștri din anumite puncte de vedere, îi provoacă la mine. Și Sfânta Scriptură zice, și voi, părinților, nu întărătați la mine pe copiii voștri. Păi, cum are loc lucrul acesta?
implica în trăirea noastră împreună, copiii noștri să nu facă lucruri care ne deranjează. Lucruri pe care, în general, nu le putem accepta. Și încercăm să corectăm lucrurile acestea. Problema este că atunci când ei fac ceva deosebit de grav, ne supărăm așa de tare, încât adrenalina noastră se urcă sus până la cap și în momentul acela nu mai avem control asupra noastră. Folosim cuvinte care nu trebuie și le administrăm o pedeapsă de care ei, pe care ei nu merită. Când ajungem în situații de genul acesta, e bine să ne aducem aminte de cuvântul lui Dumnezeu. Zice, voi, părinților, nu provocați amânie pe copiii voștri. Asta însemnează că atunci când copiii noștri fac ceva care nu ne place, care nu-L onorează pe tata și pe mama, care nu-L onorează pe Dumnezeu, noi trebuie mai întâi să fim siguri că suntem cu și în atitudinea pe care trebuie să o avem. Când sunteți foarte supărați de un anumit gest sau o anumită greșeală pe care copiii voștri au făcut-o, cel mai cuminte lucru este să nu reacționați la prima emoție pe care o aveți. Just relax and cool off. Aveți răbdare cu voi, pentru că înainte de a disciplina pe copiii noștri, noi trebuie să învățăm să ne disciplinăm pe noi. Sfânta Scriptură numește asta stăpânire de sine. Dacă pedepsești un copil când ești supărat, îl poți așa de tare încât să-ți pare rău pe viață. Când copiii fac ceva și ne supără, înainte de a încerca să-i disciplinăm, trebuie să ne examinăm pe noi, să vedem, suntem în starea în care trebuie să fim ca să disciplinăm pe copiii noștri. Dacă suntem foarte nervoși, zicem noi, dacă nu ne stăpânim pe noi, cel mai cuminte lucru este să nu încercăm. Stați până când vă liniștiți. Și după ce vă liniștiți, încercați să treceți la al doilea aspect al disciplinei. Ca tată și ca mamă, noi trebuie să învățăm să ne stăpânim pe noi înșine. Și înainte de a disciplina copiii noștri, să fim siguri că noi înșine suntem sub disciplina aceasta. Că noi controlăm emoțiile și supărarea pe care o avem. În al doilea rând, ca părinți, trebuie să fim rezonabili cu copiii noștri. Și să avem înțelegere față de ei, dându-le posibilitatea să ne spună povestea lor, să ne spună cum am greșit. Și avem un exemplu foarte bun în Biblie din punctul acesta de vedere. Dacă cineva a greșit vreodată și toată umanitatea suferă astăzi, a fost Adam și Eva, când din Eden. Au păcătuit împotriva lui Dumnezeu. Și Dumnezeu vine la fața locului. Când Dumnezeu vine la fața locului, Dumnezeu n-a pronunțat sentința. Dumnezeu i-a căutat. Și Dumnezeu îl întreabă pe Adam, ce ai făcut? Păi, nu-i așa am făcut. Dumnezeu l-a ascultat. Și după aceea Dumnezeu îl întreabă pe Eva, tu ce ai făcut? Păi, uite așa am făcut și eu. Și Dumnezeu a ascultat-o și pe ea. După ce Dumnezeu a ascultat pe Adam și pe Eva, Dumnezeu le pronunță sentința, disciplina, pedeapsa. Și disciplina pe care Dumnezeu le-a aplicat-o a fost proporțională cu ofensa pe care i-au făcut-o. A fost un lucru așa de grav încât Dumnezeu a trebuit să ia o măsură decisivă. Însă luând măsura aceasta, Dumnezeu a luat măsura aceasta izbunindu-i din grădina Edenului și dându-le poruncile pe care le-a dat. Însă disciplina aceasta, pedeapsa aceasta, Dumnezeu a făcut-o în dragoste. Ăsta este un lucru fundamental pentru fiecare dintre noi care suntem părinți. Mai devreme sau mai târziu venim în situația când dezagreiem cu copiii noștri și cumva trebuie să disciplinăm. De fiecare dată când îi disciplinăm, trebuie să disciplinăm în dragoste. Dați-le posibilitatea să vă spun cum au făcut greșeala pe care au făcut-o. Ascultați-i, cântăriți lucrurile și în lumina Cuvântului lui Dumnezeu. Ne apropiem și le explicăm de ce trebuie să-i pedepsim acum și cum trebuie să-i pedepsim. Trebuie să fim întotdeauna rezonabili și trebuie să fie întotdeauna o proporție între disciplina pe care o aplicăm și răul pe care ei l-au făcut. Aceasta, zice Sfânta Scriptură aici, nu întărătați la mânie pe copiii voștri. Haideți să încercăm lucrul acesta. Să ne oprim în
a-i pedepsi pe copiii noștri înainte de a asculta. Și după ce ai ascultat în lumina Cuvântului lui Dumnezeu, să le explicăm de ce trebuie să-i pedepsim și cum îi pedepsim. Și să știți că situația se schimbă. Însă dacă lucrurile acestea sunt reale din punct de vedere negativ, sunt celelalte care vin din punct de vedere pozitiv. Și Biblia, în partea a doua a versetului 4, zice: creșteți-i în mustrarea și în învățătura Domnului. Creșteți-i. Am vorbit în lumina Cuvântului acesta că cei care trebuie să asculte sunt copiii. Mai devreme sau mai târziu, să știți că ei vor face greșeli. Am vrea să nu fac, dar ei fac greșeli. Însă fac greșeli ca copii. Și noi trebuie să avem în vedere că avem de-a face cu copii. Dacă copilul are 5 ani, sau 7 ani, sau 10 ani, nu stăm de vorbă cu el cum am stat de vorbă cu un copil care are 20 de ani. Și dacă are 20 de ani, nu vorbim cu el ca un copil care are 5 ani. Trebuie să avem în vedere personalitatea lui și vârsta lui. Și Sfânta Scriptură vine și zice, în cazul acesta voi sunteți chemați să îi creșteți, să-i ajutați să se maturizeze, să-i ajutați să gândească ca să facă deosebire bine între ceea ce este rău și între ceea ce este bine. Păi cum am putea să facem noi lucrul acesta? Well, Sfânta Scriptură este clară și din punctul acesta de vedere. Haideți să dăm Biblia puțin înapoi, în Vechiul Testament, în Cartea Deuteronom, capitolul 6. Auziți ce zice Dumnezeu lui Moise, cu privire la legea pe care El i-a dat-o și cu privire la faptul cum ar trebui aceasta aplicată și învățată de copii. Deuteronom, capitolul 6, versetul 7. Auziți ce zice? E o minune! Zice, să întipărești în mintea copiilor tăi. Versetul 6, zice. Poruncile acestea pe care ți le dau astăzi să le ai în inima ta, să le întipărești în mintea copiilor tăi, să vorbești de ele când vei fi acasă, să vorbești de ele când vei pleca în călătorie, să vorbești de ele când te vei culca și să vorbești de ele când te vei scula. Să repeți cuvintele acestea, legea aceasta copiilor tăi. Când ești cu ei acasă, când pleci la servici, când vii de la servici, când te așezi la masă, când te scoli de la masă, când te duci în pat și când te scoli din pat dimineața. Repetiția cuvântului lui Dumnezeu. Ceea ce Apostolul Pavel zice în Noul Testament a fost dictat de Dumnezeu din Vechiul Testament. Cea mai bună situație pentru noi este să aplicăm cuvântul lui Dumnezeu. Când facem lucrul acesta, copiii vor crește și au zis ce zice în versetul 20. Din aceeași carte, Deuteronom 6. Când fiul tău te va întreba într-o zi, ce înseamnă învățăturile acestea, legile acestea și poruncile acestea pe care vi le-a dat Domnul Dumnezeul nostru? Atunci să-i răspunzi. Noi am fost rob în Egipt. Și Dumnezeu ne-a scos de acolo cu mână tare și braț puternic. Și dacă așa stau lucrurile, fiul meu și fiica mea, vreau să știi că noi trăim într-o lume rea și necăzintoasă. Trăim în mijlocul unor oameni răi pe care diavolul îi ispitește. Și el vrea să facă rău. A fost un timp în viața mea că n-am fost mai bun decât părinții prietenului tău. Sau prietenilor copiilor tăi. A fost un timp când noi am fost la fel. Însă Dumnezeu a venit în viața noastră, ne-a vorbit, ne-a convins de păcatul nostru și ne-am pocăit. Păi cum v-ați pocăit? I-am spus Domnului că am greșit, că am păcătuit împotriva lui. Și el a iertat nelegiuirea noastră. Și după aceea ne-a spus că trebuie să trăim în ascultare față de Cuvântul Lui. Și ne-a mai poruncit ca să vă creștem pe voi în mustrarea și învățătura Domnului. Și asta încercăm să facem cu voi. Frații tuturor. Mai mult ca orice. Astăzi este vremea ca Biserica să înceapă un nou pionierat. De gândiți-vă. Vorbim noi Cuvântul Lui Dumnezeu cu copiii noștri. Și dacă nu avem copii, cei care n-au copii, când plecați de la biserică și au zis cuvântul Domnului, care e discuția voastră? Și când mergem jos și avem o agapă, despre ce discutăm acolo? Este cuvântul lui Dumnezeu prioritar în viața noastră? Este cuvântul lui Dumnezeu hrana noastră? Zice, creșteți-i în mustrarea și învățătura Domnului. Dacă noi nu învățăm pe copiii noștri, să știți că școala seculară învață.
Soția mea a vorbit într-o zi cu Andreea în Canada și lucrul acesta este valabil și aici. Și Andreea a zis, mamă, nu ține să crezi. Deci, învățat, Andreea, copiii la școală trebuie să participe la niște cursuri în care învățătorii trebuie să le explice că familia nu e numai un om și o femeie care au copii și cresc copii, ci familia poate să fie doi oameni și două femei. Și Andreea a zis, copiii mei nu participă la lecție. Și dacă ăsta e cursul, copiii mei nu primă școala aceasta. Noi, ca biserică, am lăsat steagul jos. Societatea nu poate altceva. Asta e lumea, fără Dumnezeu. Însă noi, ca biserică, ne-am involvat în prea mult lucruri, suntem așa de ocupați, încât nu mai avem timp de copiii noștri. Nu avem timp să vorbim cuvântul lui Dumnezeu. Nu avem timp să ne rugăm împreună. Avem noi, fiecare dintre noi, un altar în casa noastră în care stăm înaintea cuvântului lui Dumnezeu să vedem ce vrea Dumnezeu să ne spună. Dacă nu avem, să știți că e timpul să ne întoarcem din nou. Trezirea bisericii este cea care aduce schimbare în lume. Când oamenii vor vedea dragostea noastră a unora față de alții, dragostea noastră față de Dumnezeu, dragostea noastră față de bine, ei înșiși vor veni și ne vor întreba, cum copiii noștri ne vor întreba. Și întreabă și au întrebat de fiecare dată. De ce lucrurile acestea? Și de ce trebuie să știm lucrurile acestea? Pentru că trăim în lumea în care trăim și acestea sunt lucrurile pe care Dumnezeu l-a fixat pentru noi. Copii, ascultați-mi Domnul pe părinții voștri, căci este drept. Este legea naturii pe care Dumnezeu a fixat-o. Este legea pe care Dumnezeu a dat-o. Este harul în virtutea căreia Dumnezeu ne-a mântuit. Este Hristos în exemplul pe care mi l-a dat. În ascultare față de părinții lui și în ascultare față de Dumnezeu Tatăl. Mai mult decât atât, noi ca părinți suntem chemați să creștem copiii noștri în teama lui Dumnezeu, în mustrare și în învățătura lui Dumnezeu, să nu-i provocăm la mânie. Copiii noștri nu sunt posesiunea noastră. Copiii noștri ne-au fost împrumutați de Dumnezeu pentru o anumită perioadă de timp. În perioada aceasta de timp, noi trebuie să-i formăm să trăiască pentru Dumnezeu. Să nu le fie rușine să facă distinție în locurile în care sunt așezat. Să nu facă deosebire între ei și alții. Pentru ca cei care sunt deosebiți față de ei și trăiesc în întuneric să-i întrebe, de ce tu nu faci ce fac eu? De ce tu nu privești la televizor la ceea ce privesc eu? De ce tu nu citești cărțile pe care le citesc eu? De ce tu nu mergi la barurile la care merg eu? Și atunci Dumnezeu deschide o poartă pentru ca ei să le prezinte Evanghelia. Domnul să binecuvinteze fiecare frate, fiecare tată și fiecare mamă. Să nu uităm chemarea noastră. Suntem chemați să-L onorăm pe Dumnezeu, crescând copiii noștri în mustrarea și frica.